Eu cu mama și pe seara, am dat România gara, eu cu mama și pe seara, am dat România gara, eu cu Sârbelia, mama cu România, tata cu Sârbelia, mama cu România, găia cu Corvia, tata cu România. O facem vedetă pe internet. M-am născut la Sconești, în Pantul Șeghete, și-am venit în capitală, capital secrete. Copiile alea se petrește, cu soțul și el, m-am adus în București, doctor în chimie. M-am adus în mia, tata cu prostia, înregistrare din ultima publicare responsabil președinte domnul Nicolae Ceaușescu, la data de 21 decembrie 1921. Anii, era toți care ai ieșit la pensie, cu 20 de lei, mai vă dau câte 10 lei. La femeile care naște, mai vă dau câte 20 de lei de copil. La